Mâine vine bebe la școală. Bă, what the fuck? A schimbat, bă. Băi, dă mă, dracu, cum era înainte, dar a schimbat. Băi. Ce? Bă, eu sunt ultimul. Eu sunt loc 4. Eu tu la fel. Care e român? Român de vânzare. Care e? Bang. Bang. Ucat! Ucat? Ucat! Ucat! A schimbat cavaionul. What the Mă duc la cutia mea, Cristi. Aici, cote, care Bă, man! fac, man. Unde sunt? What the fuck, man? What the fuck, man? What the fuck, man? Cristi, ce fac mă pe acolo? Pe dedesubt. Du cu ăștia. Mamă, ce de ăsta mișto a băgat. Ce am văzut? Să-i vezi că avem player. Da, eu trebuie mă duc. Mama, am doi. Am doi plus, să spun. O tai de aici. Ei, ia ce am eu bună. Ia ce am eu. Este orice armă am. Putu shotgun, mătii, că spamează. Bă, săracii se duc pe pulă, mă. Sunt buni? Sunt bun, mă? Da, dracu, n-ai văzut? Mă uit la tine când știu joc eu pe aici. Vei băga mea în pula că dă cu M14-le. Cap. Ia-te pula. Dă bă pușcărie și mie revive. Ia uite player-ul. Uite ăla, mă. O să-mi dai revive dacă nu reportezi. Dacă am 400 de dolari, de ce mai comentezi? Mă rog acum și dau ție. Dracu, că n-am dat ce... Ce mă sunt o revive. Dracu, că după aia faci fițe. Tot ăla. Ajută dracu. Și vezi că scrie jos. Unde? Unde cui să-i dai. Știu. Cu ce îți dau, nu la altcineva. Du-te-n pulă. Du-te-n pulă. Du-te-n pulă. Mersi să trăiești toată viața. Vezi că eu sunt pe factory. Mi se pare că n-am player. N-ai player. A fost eu. Bă, avem loot. Bă, deci mi se pare că poți să iei G18 pe mână. Ce e joc? Dă-te, dracu, poți să iei G18 pe mână. Când îți dai revive. Mamă, se vede că a vorbit serios. Te ajut, Cristi? Nu.
Mai 5 recu să mă ajut. Ai nevoie, n-am. Am zis să ai nevoie de mine. Și glue am găsit. Cred că am niciun. Și vreau să ți dau ție. Ce dacă să fac acum? Tu erai în pula mea și am crezut că e alt player. Aveam mai spun, am zis să cum. Te-am bănuții cu el, așa? XML tu ia damage. Am skin pe el. L-am scris pe P5? Dar a spus cineva că n-ai skin sau că ai. Vrea cu dântul aproape 2 de fire. Bă, what the fuck, nu s-a pus ghiozdanul? Bă, uite-te-mă ce proști. Ce? I-am salvat ghiozdanul ăla Că șmecher. l-ai salvat, dar nu l-ai pus. L-am pus. Nu l-ai descărcat, poate. Cărcam, what the fuck, l-am descărcat pe toate. Dă-i că se vede. Bombe vrei? Da. Hai de aici. De la morgue. Ce-ai lăsat? Să cred că-i bun, dracu. Pula. Și aici Vreau la fugă, Chris. Că vine zona, știa. Belești pula. Dar chiar cât de mergi mai e zona asta? Mersi. Unde pula mea te duci? Dacă se mergea asta. Tot atât. Vezi, ai belit pula. Unde mergi? Nu, deci mișto face când ia HP. Bă, unde mergi zi asta? Bă, nu. Niciun damage. Unde mergi ți-a dat? Ți la repede. Ce, ți-l ia repede? Ți-a repede de mergi. Îți ia de sus. De la ăla galben. Cine mă așteaptă și cine mă așteaptă și cine mă așteaptă? Cine mă așteaptă și cine mă așteaptă? Normal că ajung cu prima. Pica Cristi! Mai bine ți-a fost să dau revive. Vorba ta. Și aveam ceva bănuț. Uite-mă, fututul ăla iară, băga mea și până la gura lui. Păi e tare, nu? Da. Ui, Cristi, cât poți. Eu asta vreau să fac. Vezi că de la mine ai un like și de la ăla. Da, de... M-am văzut. Nu l-am văzut, că mă uitam pe asta să-mi pune și... Nu știu. Eu vă zic. Cutia mea e pe la mama Nadi. Mai sunt mai 1 minut și 20 de secunde. La alea de Eu viață. vreau să mă duc cu mașina asta repede. Să ne dau țire, vă dă la toți Păi e drumurile. tot acolo. Acolo te dau eu. Acum, viața ăla ia un deget, mergi. Vrei să mă omoare? Stai. Nu mă mergi. Un minut și 4, 3, 2, gata, acum. Culcat, Cristi, pe burtă. Culcat! Chiar bă, Culcat! culcat. Ai pe ce să ții mână, tati? Să vă dau revive, nu e nimica.
Mă duc direct aici. Direct aici. Mă duc. Du. Sau văd unde se strânge zona. O țără mai e. Am zburat. Să trăiești, Cristi, eu mă duc tot înainte. Uite, am luat G18 mână. Unde? N-ai. Cum? Poți să tragi? Nu pot. Nu știu. Dar uite că pot să îl iei în mână. Uite, Cristi, fui. Eu vreau să vă dau. V-am dat revive. Wow, avem Și și uite-te dos, ce am și cutie! Am și play. Uite-te ce cutie! Makeră. Drop. Uite. Mamă, Cristi, am și play. Unde stă pe cabină? Am player. Am închid data, dar sunt 7 player. Și vreau să mor și voi. Na, tocmai ce vorbeam, mă. Tocmai ce vorbeam. Tocmai ce vorbeam, mă. UMP, bă, dă-l coa. Bula. Ați 80. Vezi? Ai grijă, bă. Am putea și pe mai în față. Sufletul. Trebuie să repar și la mușcă. Și este până la mult. Șarjati. Ai grijă, Vasile. Știu, Cristi. Vine la mine sus, că-ți dau eu med. Nu cam. Așa. Uite-l pe foaie. Eu zic să ai grijă, bă. Sau să știe cât de bun sunt. E bun, bă, mai spun la mână. N-am net. Să zic să nu căt. Cristi, nu le cât a pus de... Acolo să trag în tine, mă duce și trag în mine. Trage! Trage! Uite-te-l cont, e foarte bun. Vezi că e geomet. Ca dă-te, dracu, și m-a luat cacao! Uite-l, bă, săracu! Băga mea spula în el. Și ai zis că i-am dat cablul ăla. Erau spad, dracu. Uite-te, mă, bă, cât de frumos. Eu Chiar n-am că închis, frumos. bă, eu n-am închis, dar... Tot uite, vă dau like-uri. Și v-am dat și am adăugat. Așa, știi. Am adăugat. Ai dat la rang? E, nu, pe nu, da. Ia, stai să văd ce sunt eu. Stai că... Îmbracă-te și tu, ca Pot lumea. să jucăm la rang. Nu, că face lucrul. Să jucăm, să știi. Stai alecă. O, 105 badge-uri. Stai alecă să văd la rang. Ce sunt tu la rang? Deci românul nou. Așa. Uite, sunt locul 46 la Clescu Arang. Da. Uite. Uite, mă. Și cine e Eu. primul? Heroic, tată. Ia de aici. Eu. Ia. Heroic. Iar că sunt. Stai să văd la 37. Eu? Eu. Eu. Uite-mă aici, acolo e locul 37. În ce loc sunt eu? 34. Te-am rupt. Uite-te în locul 34. La ce? A? La ce? La CS? La rang. 34, uite. Eu sunt 37. Unde și aici ce crești? Și la CS sunt locul 46. Noi care au heroi. Și
Și asta ce sunt? Uite. 63, tu la cât ești? 4-6. 46. Păi, Da, bă, dar eu sunt gol 3. Și sunt gol 3. Hai, la un rang. asta vreau să zic și la rang. Adi, FCSB, bă. Le iei în grup. Las că dau eu. Stai. E aici ca să dai și drop. Bă, dropul. Da. Uite, zic să dai așa, arme. Unde sunt armele? Ce? Ca să ai arme aici sau aici? Nu contează aici. Sus contează. Aha. Deci cam așa bine. Hai, bagă. Ce să bag? Îți dau. Îmbracă-te și tu ca lumea. Păi m-am îmbrăcat. Eu nu te-am. Deștept. Hai să-mi descarc hainele. Cart. Gata. Să vedem noi ce... Așa, avem aici o bluză. Ia uite, Cris. Ce mă start? Știu. Dă-te, dracu. Ce? Știu. Dracu. 20 de destea și 16 de destea. Eu câte am eu? Îi bag pe ăsta. Nu zic. Haine, 75 de astea, uite dacă l-am pus. Așa. Fuldan. Asta. Schemele, bă, dă-te, dracu, am uitat să descarc. Asta. Aici, Pula, că interzisă. Dar ce e asta? ce? Asta. Nu știu nicio. E bifat. 23. Tu cât ai? Ce? De flori de astea? Eu? Flori de astea am 20. Cu 3 mai multe. Cu 3 mai multe. Da? Și aici cât ai? 16. 18. Cu 2 mai mult. Hehe, nu știu, da. Ce schimb pe Master Track? Îmi bag pe ăsta sau pe A? ăsta? Master Track. O, ce vrei tu? Da, am skin-ul ăsta pe mașină de tot, frate. Vreau și eu. Asta e șmecher pe Master Track. Tot ăsta mi-a șmecher. Ia, Dar nu înțeleg ce pula mea e asta. Cred că gata, știu. ce? Poate băi e bun. Și dacă nu. Eu mă distrez un papura, deci mă... Cristi? Ce-l ai? Nu, s-a băgat. Și era băgată mult. Ce belea e bulangiu. Valdre. Facem live. Hm? Facem live. Acum. Dix. Hai. Fac eu. Cum să facem pe TikTok? Nu știu. Și chiar... Ce să fac? Oi, poate. Ce să faci? Da. Uite, Facebook nu faci. Nu cred că pe asta.
Vezi că ți-am dat kick. Ce? Că a ieșit. Să fie live. Dacă aici ți-am să faci. Nu. Stai. X. Adaugă. N-ai prieteni. Deci, live. Aici. Da, bag asta așa. Ce fac? Asta, vezi. Eu nu știu ce o să faci. Caută și tu acolo prieteni. Hei, dă-te dracu, am pe cineva rămân. Heroic. Ia. Ce e? Ia, pula. Heroic. Ia ți zi. Heroic la Clescu Aran. Heroic. Are 3395. Deci eu Bă, dacă dă-l mă morții mă ăstii. De 5 ori a făcut heroic. Odată la Clescu Aran. Și aici de 4 ori, frate. Dă-mă morții mă ăstii. 4 ori, frate. Nu știu, Cristi, când eram la prieten, dar... În fine. Bye. Hmm? Bă, nu te să că intru acum. Bă, nu-ți bate. Pa.